Irina Lazar, vreau să fiu lângă mine. Așa, aplaudați, că sunt timizi. Sunt tineri și timizi. Începem atelierul de paragină cu una dintre cele mai dragi colaboratoare ale noastre, Irina Lazar. Hai, încântă-ne! Pare bine că vă văd și vreau să zic că după ce am emoții, mai pune și Cornel să fiu prima pe listă, adică super! O să recit la început o poezie despre toamnă și ea se găsește în volumul meu de debut, având în vedere că am scos acum o mini-ediție din volumul meu de debut. O să încep cu poezia asta și o să încerc să o recit din memorie dacă o să reușesc. Toamna bolnavă. Eram femeia ce plângea ades și rătăcea prin parcuri destrămate, iar tainele mi-acopereau funesc luciul de jad al rochiei bacante. Sedusă de orgii, sfârșită în tină, cu farmece amare și târzii, pe gleznele murdare de rugină îmi atârnasem frunze ivorii. În păr, o filită crizantemă, cocotă inocentă la un bal, cu înduiri de amantă bizantină și genele vopsite în verde pal.